Salutare tuturor, eu sunt Eagle și bine v-am regăsit la un nou episod de pe... Ce fac, mă? Niște... e pornit. Da, nu mai contează. Salutare tuturor, eu sunt Eagle și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. În acest episod ne jucăm Five Nights at Freddy's. V-am zis că o să începem o serie de FNAF. Și hai să începem prima noapte ca să nu mai stăm. Aici ne zice de Freddy Fazbear Pizza. Mă rog. O să facem o serie că o să le jucăm pe toate. 1, 2, 3, 4, 5, Sister Location și 6. Să începem așa bine, să nu... Hai mă, răspunde-i lui ăla. Ia stai așa până să răspundem lui ăla. Deci am au bine acum. Stai să-l dau un pic mai încet. Bun. Avem pe ăștia aici. Pe ăștia 3. Mă, dar eu au cam tare. Stai așa să dau un pic jocul mai încet. Un pic la 10. Ia. Perfect. Bun. Asta e camera 1. Foxy aici e. Aici, de lângă noi. Și aici apare Golden Freddy. Mamă, ce m-am speriat futuz. Ăștia 3 sunt în această seară. De montaj, dă-te... Gata. Am făcut să... Dar ne zice că... Nu știu ce dacă ne zice, dar ne zice. Oricum nu prea important. Așa, bun. Când dacă opresc ăsta, mă, că știam că poți să-l oprești tu, zasa, mătii de ventilator. Bă, dar aici mi se duce așa repede. Gazul. Că stau pe tabletă, da. Bun. Ce să vă zic, suntem aici într-o cămăruță. Frumos. A plecat cineva? Mam. Ioi, s-a întors capul ăsta. Ia, s-a aliniat ăsta. Băi, ești nebun? Dacă o să vedeți la început... uite așa era. Ești nebun. Băi, ce se întâmplă, mă? Băi, e prima noapte, mă, trebuie vai familia voastră. Na, iar. Puzas. Îmi place nasul ăsta. Cum bipă așa. Hai, că-i da abia unul și s-a dus acum. Mă, dar l-aud pe Golden Freddy. Și-a deschis gura, fute mă. Bă. Na. Ce să mai vorbim? Mamă, dar multă pânză de păiagen pe aici. Filmul. Deci știți că a apărut acum câteva zile filmul. Acum zile. Acum vreo săptămână și ceva. A apărut filmul Five Nights at Freddy's și a plecat bani. De aici. Uite-l. Așa. Și n-ai absolut nicio treabă. Filmul cu jocul. Adică eu trebuie să mă mișc aici peste tot și ăla în joc dormea, în film dormea. Deci banii apare pe partea asta știu sigur. M-a futuz moeți. Bă. Uite ce mă joc, mă. Eu sunt așa un pic mai sperios ca și cum tuza asta, măi. Da, n-ai plecat și tu de aici.
Da, na, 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 na. Hai că-i tăi, hai că prima noapte e lejer. Deci dacă nu mă sperie nimeni în prima noapte, e beton. Asta e tot aici. Ia că a plecat Chica. Nu, a plecat Freddy. Ce de-aia a plecat că s-a mișcat unul? Nu mai am luat așa un pic. Să avem grijă la banii. Ăsta e Bunny, ăsta e Freddy, ăsta e Chica. Ăsta e... Dar de ce avem noi asta lui Chica aici? Hei! Opa, opa! Asta e Chica. Da, familia ta. Ăla-i banii acolo. Chico, unde ești, mă? Deși că e aici și banii e acolo. Tu zasa, măi. Banii tăi ți-e family one. Mă, ce sale? De ce mi-apare așa? Dai Foxy. Asta e. Bă, mai e la mișto. Hai să te aici. Te știu la ușă de te dracu. Pleacă, plecat-ai să pleci. Și ca trăița familia ta unde ești? Uite. Nu, mamă, ce era să fac? Hai, lasă, stai acolo. Banii aici. Și Chica? Și Chica? Chica in kitchen. Banii futuți vă să măti, unde ești? Uite-l pe ăsta. Mi-e frică de Chica, că nu știu unde e Chica. Uite-o pe Chica, mă. Stai, mă, dă-l la ușă. Ce faci? Wow, în carte. Doamne ajută, Doamne ajută, să trăi, da, da, bun, bun. Yay! Bun! Stai, mă bagă direct în a doua noapte. M-a băgat direct în a doua noapte. Ia, cât am filmat, repede. Ieși, mă. Cât am filmat 10 minute. Hai că mai băgăm unul, să vedem dacă mâini, dacă nu. Bă!
să mori. Hello? Tu știi ce ca un măi. Well, if you're hearing this and you made it to day 2, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to Au become plecat more amândoi, n-ai active probleme, and stați aggressive. liniștiți. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few Hai mă, seconds to bine că react. ne zici de Daylight. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Hai să ne ajută ăsta mâncați. Deci trebuie să avem grijă la Foxy, la Pirate Cove-ul ăla, ăia doi au plecat, ăsta e pe ușa aici. L-am văzut, deci îl știm pe ăsta, asta n-a plecat, bun. Sus Freddy e bine. Deci la asta trebuie să avem grijă deocamdată. Și după aia vedem ce mai facem. De asta mai mult așa ca să... Acolo nu știu de ce aprind. Deci asta e aici, asta a plecat, s-a dus în măsa, uite aici. Bun, deci pe 7 și pe 2. 7-2 verificăm 1. 7-2 verificăm 1. Freddy n-a plecat. 7 asta e aici, 2 ăsta încă e aici. Și 1 îl verificăm. 7-2 verificăm 1. Perfect. Doi. Ăsta... Mam. Șapte, 2 și atât. Mai uităm așa un pic. Bam, ăsta n-a plecat, asta n-a plecat. Perfect. 2, hai că trece și ziua asta. Hello. Șapte, 2, verificăm 1. A plecat asta. Numai 2. Lângă ușă, așteptăm un pic. Mam. Aia în kitchen, trebuie să ne uităm aici. Trebuie să avem grijă la banii. Mă, dar aici nu se vede absolut nimic. Mam. Deci 2. Aici e Chica în kitchen. Mamă, nici nu mai știu să vorbesc. Haide. Chica, unde e Chica? Chico.
Uite-o pe Cica. Cica e pe 7. Bun, a scăpat de Cica. Cica e pe 7. Ăsta e aici și ăsta e în măsa. Trebuie să stau eu cu asta închis. Cica e aici și ăsta e aici. S-a băgat pe 3. Bun. Cica. 7. Mai e? E bun. Ăsta e numai 3. E tot 2. Notate. Ăsta e pe 3. Hai, bun, perfect. E 3, ăsta e 3. Cica e... Mă... Bă, ce pleacă ăsta, mă? Plecai să mori. Unde a plecat ăla? Ah, uite. Cica 3 și ăsta 1B și 7. 1B și 7, Pirate Code-ul. Freddy. Bun. Ia a plecat... Bă, da, are chef de plimbare asta. Lasă-mă! Nu e aici. Stai așa să vedem Cica, e bun. Și Foxy, perfect. A plecat. Dați aici la Mumu. Haide. Rezistăm cu 15%, oare? Da. Nici nu se pune problema. Ia a plecat ăsta. Plecai mult să pleci. Deci 2A și 7. Și Pirate Code. 2A și 7 Pirate. Hai. Ce-i place la ăsta să se plimbe? Asta a fost, cred că, Cica. Da. Rușican. Oh my. Cica, bun. Haide, tata, haide, tata. Haide. Haide, hai cu 6 ăla, haide, haide. Haide să trecem noaptea, haide. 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 Haide, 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 haide. Aha. Aha. Și acum ne rugăm. Și acum doar ne rugăm. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească să numele Tău. Aia zic, bă, aia zic, bă, aia zic, bă, aia zic, bă, băiatule. Olo. Gata, bă, dă-te, pleacă, ieși, lasă. Hai, cam atât cu episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe, e bine că-mi și merge asta futuz. Lasă-mă. Cam atât cu episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!